canal, vă rog. De aici începe traseul nostru de astăzi. Plecăm de la fântâna lui Botoroc. Urmăm marcajul cu bandă galbenă pe cabana cu următura. De acolo vom continua până în șaua crăpăturii către vârful Turnuri pe fundul roșu. Și ușor, ușor vom atinge toate vârfurile crestei nordice. Vârful Padina Popii, următorul vârf Ascuțit și așa mai departe, Țimbalul Mare, Țimbalul Mic, până la Om. Iar de la Om vom urma marcajul cu bandă roșie către refugiul Grind 1, iar de la Grind 1 către satul Peștera. Dar trei focuri în văzduh, dau un pinte și mă duc pe cărare sus în plai, la fereastra unde stai. Trag trei focuri în văzduh, dau un pinte și mă duc pe cărare sus în plai, la fereastra unde stai, la fereastra unde stai. Framă la căpăstru calului și-o batistă îndesagă cu o lacrimă de-a ei. Și-a pus dorul chezășie să mă-ntorc cât mai curând și un răvaș cu gânduri multe să mă bată ca un vânt. Dar trei focuri în văzduh, dau un pinte și mă duc pe cărare sus în plai, la fereastra unde stai. Trag trei focuri în văzduh, dau un pinte și mă duc pe cărare sus în plai, la fereastra unde stai, la fereastra unde stai. Hei, începem urcușul către vârful turnă. De aici începe zona spectaculoasă a Pietrei Craiului. Vremea ține cu noi. Senin, super ok până acum. Așa, bravo. Trei prize întotdeauna, da? Să o carnă cu timp.
ajuns și pe vârful Țimbalul Mare, deși are o altitudine mai mică decât Țimbalul Mic, are 2177 de metri. Nu are marcaj pe el. Noi ne continuăm traseul pe Pom Roșu până la Țimbalul Mic, care are o altitudine de peste 2200 de metri. Mamă, unde ești? Bate-mă de vrei, dar vino să mă iei. Mamă, unde ești? Bate-mă de vrei, dar vino să mă iei. Totu-i bine până la înserare, când cu lacrimi calde ne rugăm. O ceresc, Părinte, îndurare, fă mai cald ca să nu înghețăm. O ceresc, Părinte, îndurare, fă mai cald ca să nu înghețăm. Mamă, unde ești? Bate-mă de vrei, dar vino să mă iei. Mamă, unde ești? Bate-mă de vrei, dar vino să mă iei. Să nu mă mai iei.